Bonjour mes chers élèves, moi je suis Marta Negraia et je vous présente aujourd'hui une leçon pour la sixième deuxième langue de travail. Notre leçon s'appelle le futur proche. Lecția de astăzi este pentru clasa A6, limba a doua de studiu și vorbim astăzi despre le futur proche, adică viitorul apropiat. Les objectifs de notre leçon sont obiectivele lecției. Identifiez les éléments composant d'un verbe au futur proche. Observez le verbe aller au présent de l'indicatif dans un contexte préalable indiqué. Observez l'infinitif des verbes employés dans des structures, dans des verbes conjugués au futur proche. Alors, réutiliser des verbes au futur proche dans de divers contextes, ça constitue le dernier objectif de notre leçon. Je vous présente pour le début de notre leçon un exercice d'observation. Il s'agit d'un document audio qu'on va écouter très attentif. Qu'est-ce que tu vas faire samedi matin? Bonjour, ça va? Oui, et toi? Oui, ça va. Et qu'est-ce que tu vas faire samedi matin? Samedi matin, je pense que je vais faire mes devoirs et puis après j'irai réparer mon vélo. Oh, c'est pas de chance. Est-ce que tu vas aller au cinéma ce soir? Je vais aller au cinéma pour voir un film. Tu y vas avec des copains? Oui, je vais au cinéma avec des copains. On va se rencontrer devant le cinéma. Après le film, est-ce que vous allez aller dans un café? Non, je pense qu'on va rentrer chez nous. Bon, ben salut, bonne soirée. Et toi, qu'est-ce que tu vas faire ce week-end? În ceea ce privește documentul pe care tocmai l-am ascultat cu atenție, trebuie să vă spun că mi-am propus să realizăm la comprehension oral. Asta înseamnă înțelegerea unui document oral. Așa că pentru acest exercițiu, pentru această activitate, vă propun și câteva întrebări pentru a descoperi împreună răspunsurile. Quand est-ce que Sophie va faire ses devoirs? Când își va face Sofia temele? Sophie va faire ses devoirs samedi matin. Ea își va face temele în curând, adică sâmbătă dimineață, samedi matin. La deuxième question. Qu'est-ce qu'elle va faire après ses devoirs? Ce va face ea imediat după ce își va fi terminat temele? Alors, elle va repare son vélo. Din toate variantele indicate, documentul audio ne transmite că Sofia își va repara bicicleta. Donc, elle va repare son vélo. En ce qui concerne la troisième question, qu'est-ce qu'elle va faire ce soir? Ce va face ea în seara aceasta? Înainte de a răspunde, trebuie să completez, să clarific faptul că ea dialoghează cu prietena sa și în momentul în care vorbesc, totul se petrece într-o zi de vineri. Așa că tot ceea ce ea urmează să facă reprezintă de fapt o acțiune sau acțiuni care se vor petrece într-un moment apropiat de momentul vorbirii și anume le futur proche, adică viitorul apropiat. Alors, qu'est-ce qu'elle va faire ce soir? Ce va face în seara asta? Elle va aller au cinéma pour voir un film. Va merge în curând, va merge să vadă la cinematograf ca să vadă un film. Je continue avec la question numéro 4. Est-ce qu'elle va au cinéma seule? Ea merge la cinematograf singură? Non, elle va au cinéma avec des copains. Ea merge la cinematograf cu prieteni. Niște prieteni. La cinquième question. Où est-ce qu'elle va rencontrer ses copains? Unde îi va întâlni pe prietenii săi? Alors, elle va rencontrer ses copains devant le cinéma. Ea îi va întâlni pe prietenii săi în fața cinematografului, devant le cinéma. Et la dernière question pour comprendre, pour bien comprendre le document audio. Qu'est-ce qu'elle va faire après le film? Ce va face după film? Ses copains
et elle vont rentrer chez eux. Fiecare dintre ei, atât ea cât și prietenii, vor reveni acasă. Da? Fiecare va merge către casa sa. Alors, je commence les explications pour le futur proche. Vous avez là une carte heuristique ou une carte mentale avec quelques explications en ce qui concerne le futur proche. Avem de-a face cu o hartă euristică sau cu o hartă mentală care ne explică schematic ce trebuie să știm despre viitorul apropiat în limba franceză. C'est un temps composé de l'indicatif, ça c'est la première explication. Elle est formée, c'est-à-dire le temps futur proche, il est formé du verbe aller au présent de l'indicatif et obligatoirement cette structure-ci est suivie par un verbe à l'infinitif. Viitorul apropiat în limba franceză se construiește cu ajutorul verbului aller la indicativul prezent, iar această structură este în mod obligatoriu urmată de infinitivul verbului deconjugat, adică de forma, prima formă din dicționar a fiecărui verb în parte. Il exprime une action qui va se dérouler très prochainement. Și așa cum v-am spus, acest timp verbal exprimă o acțiune care urmează să se petreacă într-un timp foarte apropiat de momentul vorbirii. Je vous donne aussi quelques exemples. Je vais prendre mon train dans 5 minutes. Voi lua trenul peste 5 minute. Je vais l'appeler immédiatement. O să îl sun imediat. Îl voi suna imediat. Elle va prendre une décision importante. Ea va lua în curând o decizie importantă. Nous allons partir tout de suite. Noi vom pleca imediat. Tout de suite, imediat. Alors, pour bien s'entraîner, pour bien fixer les notions que je vous ai déjà expliquées, il faut faire bien sûr quelques exercices structuraux. Un alt fel de document este cel pe care vi-l prezint acum. Este legat tot de cum se formează viitorul apropiat și câteva exemple. Observăm chenarul verde, aller au présent plus l'infinitif. Ça, c'est le futur proche. C'est la manière de former le futur proche en français. Vous avez là aussi une ressource avec des exercices pour fixer la notion et quelques exemples. Le premier exemple, je vais m'organiser. Mă voi organiza în curând. Tu vas faire du sport. Tu vei face sport în curând, poate peste 5 minute, peste 2 ore de seară. Il va manger équilibré. El va mânca echilibrat de acum încolo. El va tout ranger. Ea va aranja totul imediat. Nous allons travailler plus. Noi vom munci în plus, mai mult. Vous allez faire le devoir. Voi veți face temele peste câteva minute. Ils vont économiser. Ei vor economisi. Elles vont faire des efforts, ele vor face eforturi, da? Poate imediat, mâine, poimâine, în perioada imediat următoare. Une autre image avec deux personnes et elle se trouve dans une certaine situation. Alors, il faut lire l'histoire d'Hélène et Marcel. Que vont-ils faire le mois prochain? Este vorba despre povestea lui Elena, lui Hélène et Marcel în français, Hélène și a lui Marcel în limba română, ce vor face aceștia luna viitoare. La première proposition. Ma copine et moi, nous allons nous marier. Prietena mea și cu mine ne vom căsători în curând. La deuxième proposition. Nous allons acheter les alliances. Troisième proposition, tu vas organiser la cérémonie. La quatrième proposition, tu vas porter une robe de mariée. Tu vas écrire les invitations. Nos parents vont venir pour la cérémonie. On va inviter nos amis. Je vais faire les gâteaux. Iată ce spune Elena în propoziția a 8-a. Je vais faire les gâteaux. Voi pregăti, voi face prăjiturile. Alors, la 9e, vous allez offrir des cadeaux. Veți oferi cadouri. On va s'aimer pour toujours. Ne vom iubi pentru totdeauna. Voilà, ils vont être heureux. Ei vor fi
fericiți. Ça, c'est un exercice, c'est une activité d'observation du futur proche. Așa cum am spus, viitorul apropiat în limba franceză se alcătuiește din două elemente. Primul element este reprezentat de verbul aller, da? Deci de verbul pe care îl avem deja conjugat la indicativul prezent în această imagine și de cel de-al doilea element care este reprezentat de infinitivul verbului deconjugat. Să ne readucem aminte verbul aller la prezent. Alors, le verbe aller, l'indicatif présent, a l'indicatif présent, la forme affirmative. Je vais, tu vas, il, elle, on va. Voilà la première personne, la deuxième personne, et puis pour la troisième personne du singulier. Et on passe au pluriel, nous allons, vous allez, ils, elles vont. Cel de-al doilea element din construcția unui verb la viitorul apropiat în limba franceză îl constituie infinitivul. Așa că v-am indicat câteva verbe la infinitiv pentru fiecare grupă în parte. Alors, je vous ai déjà indiqué quelques infinitifs pour chaque groupe verbal. Pour le premier groupe, je vous ai indiqué les verbes visiter, a vizita, colorer, a colora, habiter, a locui, manger, a mânca, ordonner, a ordona, a aranja, provoquer, a provoca, et puis motiver, a motiva. En ce qui concerne les infinitifs du deuxième groupe, je vous ai indiqué réussir, a reuși, bâtir, a construi, rugir, care provine de la adjectivul rouge, roșu, alors rugir, a roșii, a înroșii, verdir, a înverzi, noircir, qui vient de l'adjectif noir, noircir, a înnegri, embellir, a înfrumuseța, et puis le verb finir. Și ultimul din lista indicată, verbul finir, a termina, a înceta. En ce qui concerne la troisième colonne, je vous ai indiqué des verbes à l'infinitif pour le troisième groupe verbal. Alors, prendre, prendre a lua, connaître a cunoaște. În ceea ce privește terminația pentru aceste verbe, observăm că aceasta este re și aceasta reprezintă de fapt o primă terminație pentru verbele din grupa a treia. Alte terminații pe care le putem întâlni la verbele de grupa a treia sunt ir, cum se observă în verbele partir, a pleca, sortir, a ieși și verbul venir, a veni. În ceea ce privește terminația pentru ultimele două verbe, este vorba despre o-i-r, savoir, a ști și pouvoir, a putea. Așa că vom folosi verbul ale la indicativ prezent și câte un infinitiv în momentul în care vom dori să construim propoziții cu verbe la viitorul apropiat. Exemplu, je vais visiter Paris. Voilà. Je vais visiter Paris. Voi vizita Parisul în curând. Tu vas habiter à Londres. Tu vei locui la Londra. Il va finir son projet. El își va termina proiectul. Nous allons prendre un douche. Noi vom face un duș. Și în cazul de față am subliniat allons prendre, deoarece avem nevoie de verbul aller la indicativul prezent și de verbul deconjugat, și anume prendre. În schimb, în situația de față avem de-a face și cu expresia prendre un duș, a face un duș. Alors, je continue, vous allez connaître cette histoire, voi veți cunoaște această poveste, povestioară, ils vont voir ce musée, ei vor vedea acest muzeu când, în curând. Je vous propose aussi un premier exercice, l'exercice numéro 1 a comme consigne, mettez les verbes au futur proche, adăugați, puneți verbele la viitorul apropiat. Verbele pe care trebuie să le conjugăm sunt cele din paranteză. Se observă că am indicat infinitivul, așa că acela va fi verbul deconjugat. Je commence la première phrase. Elles vont faire les études à Londres. Demain, je vais passer l'examen de chinois. Tu vas passer tous les exercices.
On va pratiquer surtout l'oral. Elle va commencer à faire la vaisselle. Vous allez devenir traducteur, veți deveni, aveți de gând, da? Veți deveni în curând traducător. Ils vont apprendre l'anglais. Ei vor învăța când în curând engleza. Comment nous allons pouvoir écrire cet article? Cum vom putea să scriem acest articol? Un autre exercice, il s'agit d'une activité qui est concentrée, qui est basée sur le vocabulaire aussi. C'est-à-dire, voilà, ça c'est pour le lundi, les activités pour le lundi, les activités pour mardi et quelques activités pour le mercredi. Avem de-a face cu un exercițiu care se concentrează și pe noțiuni de vocabular. Observăm că este vorba despre activitățile unei persoane. Exemplu, lundi à 10h, Malika va prepare son voyage à Paris. Luni, la ora 10, Malika își va pregăti călătoria către Paris. Așa că indiciile sunt când se petrece acțiunea luni, la ce oră, la ora 10, care este activitatea préparation du voyage à Paris. Alors, toujours pour le lundi, à 13h, c'est-à-dire à midi, déjeuner avec Mélanie, plus l'activité donner les clés de l'appartement. C'est-à-dire Malika, lundi à 13h, Malika va déjeuner avec Mélanie et elle va donner les clés de l'appartement. Ce face Malika luni la ora 13? Ia masa cu Melania și îi înmânează cheile apartamentului. Această acțiune se va petrece în curând, față de momentul vorbirii. E ainsi de suite. Și așa mai departe, în ceea ce privește plecarea la gară, putem să utilizăm și verbul partir. C'est-à-dire, lundi, Malika va partir à la gare à 15h. Vă dau un exemplu și pentru ziua de marți. Să spunem ce face aceasta la ora 16. Mardi, à 16h, Malika va faire l'inscription à l'université. Se va înscrie la universitate. Iar în ceea ce privește ziua de miercuri, haideți să alegem ultima variantă. La ora 20:15, c'est-à-dire à 20h15, mercredi, à 20h15, Malika va recevoir les clés de Mélanie et elle va retourner dans son appartement. La ora 20:15, vineri, Melania îi va înmâna, îi va da înapoi cheile și Malika se va întoarce în apartamentul său. Alors, vous avez quelques ressources pour bien fixer les notions. Vous pouvez faire aussi des exercices et vous pouvez encore écouter encore une fois le document que je vous ai présenté dans l'exercice d'observation. Et ma parole de fond pour bien finir notre leçon d'aujourd'hui. Là où se trouve une volonté, il existe un chemin, Winston Churchill. Acolo unde există voință, există cu siguranță și un drum de urmat. Merci bien pour votre attention, pour votre effort, pour votre implication. Je suis Marta Negraia, votre prof de français. À bientôt!